găsit peștele mare? N-am găsit niciun pește amărât. Mă uit, da. Dar nu mușcă acum, după masă o mușcat. Mușcă ca... Am mușcat dimineața. Da? Pa. Vai de mine. Băi, frate. Zici că-s pirania ăștia. Da. Dar unii mușcă, unii ai o blândă, o piscătură, acolo mușcă. Da, unei, da, ce să mai zic. Unii ai o coajă la o bobiță. Da. Te mușcă imediat. Ce să facem? Asta e. Păi ce faină apa asta. Dacă am avea acasă fiecare apa asta ar fi beton. Să ai acasă, numai te duci. Perfect ar fi. Am avut un coleg din Buziaș. Aha. Boz. Da. Din Buziaș. Fain. Има допир, сарака, уво, јазикот за вкус, носот за мирис и окото за вид. Тоа се 5 сетила. Мајката има 600 сетила. Све знае она, све гледа. И гледа и позади, и напред, све знае. Мајката има 6 сетила. 600 сетила. 600 сетила мајката го има, да. И све знае она што се случува. И се пред